Scandal cu focuri de armă în seara trecută, lângă București. Un bărbat a fost împușcat în picior, într-o parcare, în timpul unei altercații, care a avut loc în localitatea Chiajna. La scurt timp, polițiștii au găsit victima întinsă pe asfalt. Bărbatul, în vârstă de 32 de ani, a fost transportat la Spitalul Universitar din Capitală pentru îngrijiri medicale. Apelul la 112 a fost dat în jurul orei 22 după ce oamenii din zonă au auzit focuri de armă. Mai mulți tineri s-au luat la ceartă în plină stradă, iar scandalul s-a încheiat cu mai multe împușcături. Un bărbat de 32 de ani a fost nimerit de un glonț în piciorul drept. Am văzut afară că s-au strâns mai multe persoane, s-au auzit focuri de armă, țipete, au fost mai multe împușcături. Două, trei focuri de armă. Totul s-a întâmplat pe strada rezervelor din Chiajna, județul Ilfov. Bărbatul se afla într-o parcare când a fost împușcat. Acesta a declarat că nu îi cunoștea pe agresori. După ce a fost împușcat în picior în parcare, bărbatul a încercat să se îndepărteze de locul incidentului, așa că a mers câteva sute de metri pe jos. La un moment dat, bărbatul nu a mai putut să se țină pe picioare, așa că a căzut pe trotuar chiar în fața unui restaurant. Aici, polițiștii l-au găsit întins pe asfalt. Era căzut jos, n-am știut ce se întâmplă cu dânsul. Am văzut acolo, am crezut că i s-a făcut rău sau ceva. Bărbatul a fost transportat la Spitalul Universitar din Capitală cu o plagă la nivelul piciorului drept. Locuitorii spun că în cartier au loc de scandaluri și incidente. Sunt cam dese, asta e problema, și se repetă și nu prea se iau măsuri. Cartierul ăsta nu mă simt de siguranță și nu e în regulă. Făptașii sunt căutați acum de poliție, care încearcă să recreeze firul întâmplării.